ce mai vrei de la mine? Foarte bine că nu mă mai întorc la tine niciodată. Adică mă mai abandonezi încă o dată. Bă, tu ce nu înțelegi, mă? Nu te iubesc. Nu te-am iubit niciodată. Minți. Noi am fost foarte fericiți. Noi? Da. Tu ai fost, mă, foarte fericită. Eu n-am fost fericit. Eu m-am chinuit. Eu am renunțat să mai cred în iubire. Asta până când a apărut Lia. Nu-i mai rosti numele. Lia. Nu-i mai rosti. Lia Boricu este soția mea și este singura femeie pe care o iubesc. Și eu ce sunt, mă? Ești o greșeală. Ești cea mai mare greșeală, da. Cea mai mare greșeală, adică așa vorbești tu despre mama copiilor tăi. Băi, astea nu sunt vorbele tale, sigur aia te-a învățat să vorbești. Bă, eu nici măcar nu vreau să mă mai vadă. Și asta numai din cauza ta. Dar stai liniștit, că nici tu nu o să mă mai vezi niciodată. Și îți jur pe ce vrei tu, că o să iau copii și nu o să-i mai vezi niciodată, da? Băi, ești un blestem pentru mine. Un blestem.